O companie agricolă care are activitate de bază, cultura cerealelor, iar activitatea secundară, prestarea serviciilor mecanizate, inițiază procedura de rambursare TVA conform programului destinat pentru agricultori. Are dreptul compania să solicite rambursare TVA în cazul în care are mai multe genuri de activitate. Beneficierea de rambursare TVA conform programului destinat producătorilor agricoli impune două criterii. 1. Compania să dispună de statutul plătitor TVA conform cerințelor codului fiscal și 2. Eligibilitatea pentru rambursarea TVA conform acestui program se determină în dependență de ponderea veniturilor obținute în activitatea agricolă sau, în al doilea caz, dacă compania deține în proprietate sau folosință plantații multianuale și a suferit pierderi ca urmare a embargoului rus la importul producției horticole. Respectiv, dreptul de beneficiere de rambursare TVA nu are drept criteriu numărul activităților desfășurate, ci ponderea veniturilor din activitatea agricolă, obținute pe parcursul anului 2022, care trebuie să atingă nivelul minim de 95% din veniturile totale. Compania agricolă corespunde criteriilor pentru a beneficia de rambursare TVA conform programului de susținere a producătorilor agricoli. Cum putem determina suma TVA de care putem beneficia la rambursare? Pentru a răspunde la această întrebare, producătorul agricol trebuie să cunoască 1. Că perioada eligibilă pentru rambursare TVA este aprilie 2022-iunie 2023. 2. Care este suma TVA spre deducere din luna decembrie 2022, ultima lună din perioada declarată pentru rambursare, adică oricare din perioada eligibilă. 3. Care este suma impozitului pe venit din salariu, contribuțiilor de asigurări sociale de stat obligatorii, prime de asigurare obligatorii de asistență medicală, impozitului funciar pentru terenurile cu destinație agricolă, calculată și declarată pentru perioada fiscală ce corespunde perioadei de rambursare a TVA, calculată și declarată. Respectiv, suma TVA spre rambursare va fi cea mai mică sumă dintre impozitele enumerate la punctul 3, TVA destinat deducerii în luna decembrie 2022 și TVA destinat deducerii pentru ultima lună eligibilă. Care este modul de solicitare a rambursării TVA conform regulamentului privind rambursarea TVA pentru producătorii agricoli? În cazul când un producător agricol este eligibil acestui program pentru a beneficia de rambursare TVA, trebuie să facă următorii pași. Să depună cererea semnată electronic la adresa de e-mail a Serviciului Fiscal de Stat, în care se indice suma rambursării TVA. Modelul cererii este anexat în regulament. Ulterior recepționării cererii de rambursare, Serviciul Fiscal de Stat inițiază controlul fiscal cameral, adică la distanță, prin metoda de verificare tematică privind corectitudinea calculării sumei pasibile rambursării TVA. Urmarea controlului fiscal, dacă nu sunt admise încălcări, este emis actul de control și decizie privind restituirea TVA. Rambursarea se efectuează în termen de 25 de zile lucrătoare din data depunerii cererii, la contul bancar sau în contul stingerii restanțelor față de bugetul public național, iar în lipsa restanțelor în contul viitoarelor obligațiuni.